Salut! Sunt Ana Maria, mamă și antreprenor într-un business de network marketing de mai bine de 4 ani și am pentru tine 4 ponturi despre a învăța. Primul meu sfat este: acționează, fă. Fă ce ai de făcut, chiar dacă o faci cu frică, chiar dacă o faci cu rețineri, chiar dacă nu știi cum, chiar dacă ești nou în asta și ți-e frică și ai emoții și ai limitări și ai panică și oamenii nu te susțin și ți se spune că e o prostie și așa mai departe. Ai intrat în horăjoci. Începe de undeva, acționează. Al doilea pont pentru tine este: copiază modelul de succes al celor care sunt deja acolo unde tu vrei să ajungi. De ce? Pentru că vei învăța să te porți ca ei, să arăți ca ei, să fii ca ei, să vorbești ca ei, să îți deschizi mintea, la fel cum și-o deschid oamenii care deja sunt acolo unde vrei și tu să fii cândva. Asta pe tine te va ajuta să te rupi de mediul negativist care îți spune că nu poți, că nu știi, că n-ai terminat școala potrivită, că nu ai abilitățile necesare, că vremurile sunt grele și așa mai departe. Sau cel mai des întâlnit motiv al celor din jur: că este o prostie ce vrei să faci, că viața e prea grea, că lumea e prea dură și așa mai departe. Deci pasul numărul 2, copiază modelul de succes al celor dinaintea ta. Pasul numărul 3, învață-i pe alții sau predă, chiar dacă nu știi suficient de bine ce ai de făcut. Să înveți pe alții, să-i ajuți să facă ceea ce tu trebuie să faci, îți va da curaj, îți va da încredere în tine, îți va da încredere în ceea ce ai tu de făcut, îi va ajuta pe ceilalți să te urmeze mai ușor și îți va întări ție mesajul că ceea ce faci, faci bine. Plus de asta, vei fi mult mai confortabil cu ceea ce trebuie să faci. Iar pasul numărul 4, învață. Învață, citește, studiază, copiază, uită-te la oamenii care fac ceea ce tu faci și nu ești suficient de bun în asta. Învață. Care este metoda ta de învățare, trebuie să ți-o știi tu. Sfatul meu este să înveți. Aceștia sunt cei 4 pași prin care tu poți să înveți absolut orice pe lumea asta și dacă mă întrebi pe mine, cel mai ușor înveți acționând, făcând. Chiar dacă nu știi, chiar dacă nu poți, chiar dacă crezi despre tine că nu e suficient de bun, că nu o să înveți vreodată și oamenii din jur, din mediul tău actual îți spun că nu e pentru tine, fă și fă din nou, repetă, evaluează, acționează, roagă pe cineva de mai sus să-ți dea un feedback constructiv, ia-l cu umilință și cu modestie, humble și coachable, și lucrează cu tine ca să faci din ce în ce mai bine. V-am pupat, o zi minunată, weekend frumos, ne mai vedem!